Da, tu. Da, uite, m-am pregătit. M-am machiat să ies cu bărbatul meu, puterea mea azi că mă duce să mâncăm bine. Care pămpălofa? Dar de când e pămpălof? Hai că deja mai enervat, hai că vorbim, pa. Ce-a fost cu asta toată lumea pămpălof? Să lasă în grădina, înconjurată la și Ia să văd ce mai face pămpăleul ăsta. Ce faci, mă, aici? Ce faci, mă, iubirea mea? Ce să fac? Uite, îți fac ciorbiță, că m-am și speriat. Îți fac ciorbiță de asta cu perișoare, cum îți place ție. Și am tăiat și pătrunjelul imediat, îl pun la final și ne punem la masă, iubirea mea. Și ți-a pregătit ceva și ca desert? Dragule, noi doi trebuie să avem o discuție neapărat. Acum, cântă și ciorbița. Stai să pun pătrunjelul și vin, bebe. Ce fac, mă, bebiță, mă? Uite, am terminat și ciorbița și... Îți plac? Stai jos că avem de vorbit. Ce să-mi fac, mă, bebiță, mă? Te ascult. Tu n-ai de treabă, tu chiar ești pămpălău. Te vreau mai bărbat. Adică? Hai să ne înțelegem. Dacă eu vreau să ies, tu ce faci? Păi știu, îți pregătesc o cafea să ai pe drum în mașină, că știu că îți place să sorbi așa, să fumezi o țigară, cum știi tu. Apoi îți caut repede geanta și cheile, că tu întotdeauna le uiți. Dar nu nicio problemă, că eu te văd domorată, sunt eu, pentru asta sunt eu aici, să nu-ți faci griji. Fai, mamă, nu. Mă întrebi unde merg, cu cine și de ce. Nu înțeleg, bebe. Păi dacă ies cu vreunul la cafea, ca de exemplu. Adică să nu-ți mai fac cafea să iei în mașină, că bei deja, am înțeles. Dacă mă duc acolo să flirtez cu unul, dacă mă agață unul, dacă mă duc pe combinație cu unul, cum să-ți mai explic? Adică vrei să nu te mai deranjezi cu telefoanele, că nu te mai deranjezi, iubirea mea. Am înțeles acum. Aia-i, nu? Ai înțeles absolut nimic. Deci, ceea ce vreau eu să spun ție este felul următor. Nu ne plac bărbații mai periculoși, mai bad boys, așa, înțelegi? Da, sunt baby bad boy, mă, dar n-am mai vrut să spun, că n-am vrut să te agrez, că te sperii. Dar am făcut și eu chiar ieri. Serios? Ce-ai făcut? Îți spun, dar nu intri în panică. Am luat ieri mașina și m-am dus la supermarket și n-am mai purtat centura. Da, am riscat mult. Mulțumesc frumos.
Ia cartea asta. Citește. Că și așa îți place să citești, cultivă-te, că altfel o terminăm, ok? Ce faci mai aici? Bucle, fă! Unde ai fost, fă, până acum? Am dormit. Ai dormit? Da. Să-mi lași telefonul cu parola pe masă. Așa. Mai am o serie de flotări și după aia mă apuc de tine, da? Da. Ia-o! Ce zice? Te iubesc. Această carte se poate găsi pe www.tshirtfactory.ro, dresor de lei și de fraier scrisă de Codin Maticiuc. Viața lui Nuțu Cămătaru, un fel de parenting pentru bombardieri.